Comisiei privind studiul caracteristicilor privind performanțele de tracțiune a locomotivelor diesel-electrice, lucrare elaborată de domnul Iahia Zaharia, inginer. Comisia pentru susținerea publică pentru apreciere este formată din domnul profesor dr. inginer Nicolae Ilie de la Universitatea din Petroșani, profesor dr. Ivan Copaci de la Universitatea Aurel Vlaicu din Arad, domnul profesor dr. inginer Ioan Sebeșan, conducătorul lucrării de doctorat de la Politehnica din București, domnul profesor dr. inginer Traian Maziu, directorul Departamentului de Material Urban Politehnica din București, și subsemnatul Ilian Băsescu, dau cuvântul doctorandului pentru prezentarea lucrării în circa 30 de minute și vă rog să puneți accentul pe ce are mai important, ce este mai important în lucrare și realizările originale. Da? Aveți cuvântul. Calea ferată, în ziua de azi, se consideră o bogăție a țărilor moderne și are un rol important la dezvoltare din puncte de vedere tehnice, sociale și financiare. Astăzi vă prezint teza mea de doctorat, care pot să o consider o încercare la îmbunătățirea căilor ferate și mai ales locomotivelor diesel electrice. Prezentarea să fie în modul următor. Voi vorbi despre motivele și obiectivele principale ale tezei. După aceea o să vorbesc despre organizarea tezei și în sfârșit o să vorbesc în mod desfășurat despre introducții personale. Motivele și obiectivele tezei. În ultima perioadă a apărut în țările arabe o tendință clară de a extinde căilor ferate. Și cum vedem, linii curente în negru și punctate în linii care să fie în viitor. Asta înseamnă că avem nevoie de îmbunătățirea căilor ferate, dar întrebarea este de unde începem. Pe baza studiului preliminar care am efectuat la începutul tezei, am aflat că locomotivele diesel electrice sunt forța principală a tracțiunii în țările arabe. Deci, titlul tezei este Contribuții la studiul caracteristicilor care afectează performanțele de tracțiune ale locomotivelor diesel electrice. Și de aici, asta înseamnă că eu studiez în mod principal locomotivele diesel electrice și în mod special în locomotive studiez performanța de tracțiune. Scopul principal al tezei este determinarea metodelor care se duce la îmbunătățirea performanței de tracțiune a locomotivelor diesel electrice. De aici, obiectivele principale sunt creșterea forța de tracțiune, creșterea vitezei maxime a locomotivei și reducerea consumului de combustibil. Aceste obiective sunt de interes nu numai tehnic, chiar și
pentru public, pentru ca toată lumea vrea să călătorească mai rapid și mai ieftin. În plus, de cele menționate, trebuie să avem grijă să avem siguranța contra deraiere ridicată și în același timp performanța ridicată dinamică. Construcția tezei este în modul următor. Teza este construită sau organizată în 10 capitole și 4 anexe. Capitole sunt introducerea, construcția generală a locomotivei diesel, interacțiunea între roată și șină, optimizarea proiectării ramei bobiului, influența temperaturii asupra caracteristicilor locomotivei, optimizarea performanței de tracțiune a locomotivei și limita maximă sau limita vitezei maxime. Capitol 8. Siguranța contra deraiării. 9. Analitic termal sau analitic termal pentru roata din sistem de roata favor. Sistem de frânare, roata favor. Și în sfârșit, de obicei, vin concluziile. Astăzi voi încerca să prezint teza din punct de vedere diferit un pic din ceea ce prezenta în teza, ca să avem din diferite puncte, ca să ne înțelegem ce am prezentat, ce am făcut. Deci, contribuții personale sunt în modul următor. Am analizat situația căilor ferate în țările arabe. Am făcut un studiu asupra componentelor locomotivei. Am creat un program de simulare special pentru zona de contact, roata, șină. Se numește CZC, Contact Zone Characteristic. Am făcut simulare pentru o stea montată și pentru șine. Am făcut experiment pentru rama bobiului asupra proiectării ramei bobiului și am studiat influența temperaturii asupra caracteristicilor locomotivei diesel electrice. În sfârșit, am făcut un program special care calculează distribuția temperaturii în roata din sistem de frânare roată sabot. La început, cum am zis, am studiat situația în țările arabe ca să pot să aplic rezultatele tezei pe aceste căi ferate. După aceea, am studiat în mod extens componentele principale ale locomotivei. Locomotiva este construită din două componente principale, componentele care participă în mod direct în procesul de tracțiune și componentele care suportă și participă în mod indirect în procesul de tracțiune. Prima categorie este compusă din componentele care se află pe linie de transmitere sau pe linie de transmitere puterii de la motorul diesel până la roata motoare. A doua categorie avem, de exemplu, o stea montată, suspensia, cutii de osții și rama bobiului. Program care am făcut studiază contactul între roată și șină. Etapele principale, la început am făcut baza matematică, am stabilit baza matematică, am determinat datele de intrare și de ieșire, am desenat ferestre
programului și am scris codul programului și după aceea am verificat dacă programul funcționează bine sau nu. În sfârșit am folosit program ca să fac simulare și să fac comparație cu datele experimentale. Prima fereastră a programului calculează dimensiunile elipsei de contact și desenează această elipsă, calculează presiunea maximă în zona de contact și desenează distribuția presiunii în zona de contact. A doua fereastră calculează coeficienții de strecare în direcția longitudinală și laterală sau transversală pe baza ecuațiilor stabilite de Calcar, Charpet și Pola. Analiza numerică a fost efectuată pe sistemul Ossia montata Cine. Fiecare simulare trebuie să aibă 3 etape principale. Aceste etape au fost aplicate pe această simulare și pe celelalte simulări care au fost tot efectuate în Tega. Prima etapă este preprocesare, include construirea modelului geometric, definiția materialelor, discretizarea și aplicarea forțelor și constrângerii pe modelul geometric. A doua etapă este legată de calculator, solvarea modelului matematic și a treia etapă este vizualizarea rezultatelor și verificarea rezultatelor cu date experimentale. Rezultatele obținute sunt multe, dar pot să prezint, de exemplu, forma zonei de contact între roată și șină și deformația ossie montată și a șinilor, ossie montate și a șinilor. Aici este deformația maximă, dar în transversal. Aici avem vederea secțională, aici este șina și aici este roata. Vedem cum deformația este diferită când punctul de contact se află pe locul diferit. Aici, de exemplu, aici punctul de contact este de suprafață de rulare, dar când punctul de contact este mai aproape de buza ruții, deformația este mult diferită. Experimentele care am făcut în centru ENMA au fost pe ramă de virus, dar această ramă avem la laborator. Am desenat pe calculator modelul geometric 3D și după aceea am aplicat forțele exterioare care influențează în realitate în timpul exploatării și după aceea am făcut simulare pe două programe diferite, SolidWorks și ANSYS. SolidWorks arată aceste rezultate și vedem deformația în mod exagerat și locul maxim locul de deformație maximă și acesta este rezultatul obținut din ANSYS. Am aplicat forțele pe 4 puncte, cum am văzut în figura care a fost. Am aplicat forțele pe 4 puncte și aceste forțe au fost variate în 4 moduri diferite. Ce am făcut? Am comparat rezultatele obținute din SolidWorks și din ANSYS ca să verific validitatea programului pentru o simulare, dacă avea rezultate aproape de realitate. Primul mod și al doilea mod, vedem cum sunt rezultate. Și aici vedem modul 3 și modul 4.
se poate zice că rezultatele sunt foarte aproape și ne da concluzie că rama bughiului a trecut testele de rezistență statică a ramei bughiului. Diferența între rezultate se vede că sunt, în mod general, sunt acceptate și confirmă că rama bughiului trece testele de rezistență statică și după aceea, pe alta ramă, testele care au fost efectuate în centrul INMA, la început, experiment, test modal, prin folosirea ciocan special și al celor unit care sunt situate în 6 puncte pe rama bughiului. Această ramă a fost situată pe un stand special care are cilindri vertical și transversal ca să putem estima durata de viață a ramei bughiului. În paralel, am făcut simulare pe calculator pentru analiza modală și rezultatele au fost foarte aproape de experiment. Aici este comparație între rezultatele experimentale și rezultatele analitice. Simulation e în roșu. După aceea, am studiat influența temperaturii pe aspecte diferite din performanța locomotivei. Când variază temperatura, variază și dimensiunile electrice de contact și presiunea maximă, aceasta a fost efectuată pe programul care deja am prezentat. Când schimbăm temperatura, când crește temperatura, crește și dimensiunile electrice de contact, iar presiunea maximă scade. Coeficienții de plecare nu prea au fost influențați de temperatură. Scade un pic, dar foarte mic. Motorul electric de tracțiune tot este influențat de temperatură. Când crește temperatura, forța generată de motor scade. Motorul diesel, când crește temperatura, o să avem aspectele următoare. Crește și temperatura gazelor de eșapament, procesul de ardere este îmbunătățit, consumul de combustibil este redus, până aici puncte pozitive, dar în schimb aici avem densitatea aerului inspirat în motor este mai mică și cel mai periculos ca presiunea maximă pe piston de la motorul diesel crește foarte mult. Pe sistemul ostea montată șine, temperatura este studiată în mod principal două cazuri principale. În primul caz am considerat că șina are temperatura de 100 de grade și vedem cum este distribuția temperaturii în ostia montată și în șine. Și apoi, când scade temperatura șinilor până la minus 20, schimbă și distribuția temperaturii în ostia montată. Pe rama bughiului, temperatura are influența clară, pentru că temperatura adaugă asupra
tensiunii care vin din forțele aplicate pe rama copilului care se întâlnesc la exploatare, adaugă și tensiuni de forma terică. Și aici nu numai valoarea maximă a tensiunii schimbă, precum și punctul care în care apare deformație maximă schimbă. Când este 60 de grade, vedeți că deformație maximă este aici. Când este 0, deformație maximă pe un alt loc. Ultimul punct de la contribuții personale este crearea unui program de simulare. Calculează temperatura în sistemul de frânare roata-sabot. Acesta este sistemul de frânare roata-sabot și vedem forțele exterioare care sunt aplicate pe acest sistem. Roata a fost discretizată sau împărțită în elemente multe, dar mici. Acesta este un element. Am calculat în fiecare element pe baza ecuațiilor transferii de căldură. Fiecare element am studiat separat și după aceea am adăugat toate elemente. După aceea am ajuns la distribuția totală în roata. Distribuția temperaturii totală în roata. Aceasta este fereastra programului și când trecem de la suprafața de rulare până la centru roții, temperatura scade. La frânare, temperatura maximă ajunge la temperatura cam 180 de grade. Programul și calculează variația în timp a temperaturii în primii 4 elemente de la suprafața de rulare. Și dacă mă opresc aici, cred că o să fiu dezamăgit și dumneavoastră tot la fel, pentru că eu am făcut, dar unde sunt rezultate? Sunt răspunsul la întrebare care am pus la introducere. Aici vine răspunsul. Componentele principale care influențează performanța de tracțiune sunt discutate separat, în mod desfășurat. Acestea sunt componente: motorul diesel, motoarele electrice de tracțiune, generatorul principal, rama bobilului, suspensia și roții. A doua întrebare: cum putem să avem interacțiune între roată și șină mai bună? Aceasta este legat de coeficienții de frecare care sunt influențați de factori externi. Factorii externi sunt numeroși și nu poate fi menționat acum, dar sunt acoperite cât am văzut în temă. Alta întrebare: cum putem să creștem, să ajungem la viteza mai mare și accelerație mai mare? Răspunsul în modul următor: trebuie să avem la motorul diesel puterea mai maximă, eficiența la operațiuni mai mare și la locomotiva trebuie viteza critică să fie ridicată. În timp ce rezistența la înaintare, mișcare de șurubire, alunecare roții și descărcarea roților și fenomena de stick-slip trebuie să fie redusă. Cum putem să ajungem la
consumul de combustibil mai mic, răspunsul este raportul de comprimare a motorului diesel trebuie să fie ridicat, temperatura motilului de răcire trebuie să fie ridicată, fricțiunea în axe, în cotii de ostii și rezistența electrică și alunecarea rostii trebuie să fie scăzute. În plus, folosirea lui turbocharger și frânare dinamică este favorabilă pentru performanța de tracțiune. Modificări care am propus sunt în mod următor: să folosim bogiuri conjugate și ostii conjugate, să folosim suspensia activă și unitate de controlare inteligente. Această teză a deschis porții pentru următoarele cercetări, la fel ca, de exemplu, îmbunătățirea folosirii unității inteligente de controlare, optimizarea metodelor de folosirea suspensii active și optimizarea proiectării multor componente de la locomotivă. Și așa a fost. Mulțumim. Mulțumesc. Pentru prezentare. Conform procedurii, are cuvântul domnul profesor dr. inginer Ioan Sebeșan, conducătorul lucrării de doctorat, pentru prezentarea referatului. Vă rog, domnule profesor. Referat asupra tezei de doctorat cu titlul Contribuții la studiul caracteristicilor care afectează performanțele de tracțiune ale locomotivelor diesel și electrice, elaborată de domnul inginer Iachia Zacaria. Subsemnatul profesor dr. inginer Ioan Sebeșan, referent oficial în Comisia de Doctorat, numit prin decizia rectorului numărul 230 din 21/7/2014, în calitate conducător științific, am examinat teza de doctorat elaborată de domnul inginer Iachia Zacaria, cetățean sirian, și am ajuns la o serie de concluzii pe care le prezint în continuare. 1. Prezentarea doctorandului. Domnul inginer Iachia Zacaria a absolvit Facultatea de Inginerie Mecanică, specialitatea de vehicule la Universitatea din Damasc, în anul 2007, cu media de grad 74,09 din 100. Deci s-a acordat un punctaj. Și nota finală foarte bine. 2007-2008 a urmat cursul de master în vehicule și motoare la Universitatea din Damasc. Între anii 2007-2009 a lucrat în domeniul tehnic al mașinilor în compania Nissan Siria și în Comisia Statului Sirian de Planificare ca consilier tehnic și supervizor de atelier. În anul 2009 a devenit bursier al statului sirian și a statului român. Pe urmă a urmat cursuri de limba română, care au durat circa 6 luni, obținând în final o diplomă cu nota 10. În octombrie 2009 a început studiile doctorale în cadrul Facultății Transportului la Universitatea Politehnică din București, pe baza contractului de studii universitare doctorat numărul 68 din 1/10/2009. Primul an de doctorat, doctorandul a susținut și a promovat toate cele 4 examene ale disciplinelor stabilite prin ciclul de studii doctorale avansate, conform contractului de studii, și anume 1. Dinamica vehiculului de cale ferată, 2. Fenomene de contact roată-șină, 3. Teoria sistemelor elastice la vehicule feroviare, 4. Performanțele de tracțiune ale vehiculelor feroviare. În toate examenele menționate, doctorandul a trecut cu nota foarte bine. În anul universitar 2010-2011 a completat cele 2 rapoarte științifice numite în
în modul următor. 1. Studiul privind performanțele dinamice ale locomotivelor. 2. Cercetări privitoare la calitatea mersului și siguranței circulației locomotivelor. În anul 2012, care a reușit cu domnul inginer Iahia, care și-a adus, sigur, aportul la publicarea unei cărți în limba arabă, dânsul verificând corectitudinea traducerii. 2. Importanța teoretică și practică a tezei. Teza de doctorat